Bună ziua! Eu sunt Lorena Șerban, am 23 de ani. Sunt creator de conținut de cam 7-8 ani. Locuiesc în Brașov și din păcate n-am putut să fiu prezentă pentru că, deși în online sunt acolo prima care urmează trendurile, trendul COVID pe mine m-a lovit abia acum în al 7-lea, 8-lea, nu știu câtelea val. Așa că pot să zic că sunt late on the trend. Și astăzi o să povestim puțin despre TikTok și branduri, TikTok și influenceri. Sper să fie niște informații valoroase. Să începem. Voi prezenta în primă fază niște date statistice să vedem cam pe unde ne situăm. Ce anume fac creatorii de conținut pe TikTok și care sunt nișele principale, cum anume poate intra un brand pe TikTok și care sunt pașii pe care ar trebui să îi urmeze și la care să fie atenți. Și foarte, foarte simplu în încheiere, un how to TikTok, basis. În România avem 6,3 milioane de users cu vârsta de 18 ani și peste, practic generația care ne interesează. TikTok a depășit 1 miliard de utilizatori activi pe lună și ca să comparăm cu Facebook, care este prezent de foarte mult timp în social media, acesta are 2,9 miliarde de utilizatori, deci practic în foarte puțin timp TikTok-ul a ajuns la foarte mulți utilizatori, a prins la public foarte bine, ceea ce ne poate demonstra că este the next shit, ca să zic așa. Peste 138 de milioane de utilizatori activi lunar se află numai în SUA, deci la noi 6,3 milioane, în SUA 138 de milioane. În medie, pe platformă se petrec zilnic aproximativ 52 de minute. Pot să vă spun cu mâna pe inimă că se petrec mult mai mult decât atât. Cel puțin pentru mine, care sunt creator de conținut, care pe lângă faptul că îmi doresc să consum content, să mă inspir de acolo, caut și idei și atunci automat petrec mai mult timp pe aplicație și pe lângă asta mai petrec timp și filmând, pentru că în principal îmi doresc să filmez totul din aplicație, căci poate să dea mai bine la statistici. Sunt împinse mai ușor videourile care sunt create direct din TikTok. Practic, TikTok-ul vede că tu ți-ai petrecut mai mult timp creând acel videoclip, nu doar l-ai uploadat și editat dintr-o aplicație adiacentă. În medie, un utilizator va deschide aplicația de 8 ori pe zi. Acum, nu știu ce să zic, la fel pot să spun că lucrul ăsta se poate întâmpla de mai multe ori și chestia asta cu un utilizator va deschide aplicația de 8 ori pe zi poate să fie și să ne gândim așa, tu ca brand, un utilizator poate să-ți vadă reclama de cel puțin 8 ori, că există, o să povestim mai încolo, modalitatea de a pune un ad în momentul în care se deschide aplicația. Practic, pe For You, primul video care apare să fie un ad. Ok. Am pus aici câteva nișe pe TikTok, câteva nișe importante, atât în România cât și în afară. Nu cred că sunt cam aceleași până la urmă, oricum se consumă foarte mult conținut. Din punctul meu de vedere, ceea ce se consumă la noi este divertismentul, este nișa de fashion and beauty din care fac și eu parte. Există nișa cooking, există, bineînțeles, sunt oameni care și-au făcut cont pe aplicație și stau pe aplicație pe TikTok pentru influenceri în principal, pentru că văd în anumite persoane un potențial care să îi inspire, deci urmăresc strict pentru influencer tot ceea ce se întâmplă pe aplicație. Mai există dansuri, există fitness, sports, pranks, life hacks, DIY-uri și multe, multe altele. Ca și tipuri de content, pe lângă nișe, există contentul generat de utilizator, bineînțeles, care este în cea mai mare măsură, dar, și mă bucur foarte mult că zic asta, pentru că dacă ne întreba cineva acest lucru acum 2 ani de zile, există foarte multe branduri care și-au făcut curajul și au început să posteze pe TikTok și, din punctul meu de vedere, sunt de felicitat pentru că și-au dat seama că este următorul lucru care este de făcut neapărat. Deci avem practic și content de brand challenges sau alte tipuri de conținut legate de branduri.
Avem behind the scenes content, avem contentul educațional care este foarte pușuit în ultima vreme. O să povestim mai încolo de cum și-a updatat TikTok timpul de înregistrare a unui clip, tocmai pentru a pușui contentul educațional. Mai avem, bineînțeles, și tendințe, highlights of past events, multe altele de menționat, însă astea mi s-au părut cele mai importante. Că tot vorbeam de influenceri, am zis să dau exemple de niște influenceri din afară, pentru că sunt și la noi, dar cumva nu sunt atât de populari, ei sunt apogeu, practic, ce urmează să zic eu acum. Sunt 6 creatori care au cel puțin 50 de milioane de urmăritori pe platformă, care, din punctul meu de vedere, este ceva de nedescris. Îi avem pe Charli D'Amelio și pe Khaby Lame, care sunt topul, peste 140 de milioane de vizualizări. Și practic toți oamenii ăștia pe care i-am menționat eu aici au ajuns, unii dintre ei, viral peste noapte. Practic viața lor s-a schimbat peste noapte, pentru că au aplaudat un clip care probabil nici nu s-ar fi gândit că o să ajungă la atât de mulți oameni și o să ajungă atât de urmăriți. Și fiecare dintre ei nu s-a mulțumit cu puțin, cu popularitatea de pe TikTok și și-au creat propriul brand, au ajuns să fie actori, și-au scos piese și multe altele. Deci cam asta este ceea ce ne dorim și pentru content creatorii din România. Însă mai avem puțin de tras până acolo. Bineînțeles, și numărul populației este diferit. Ca să vorbim și despre brandurile pe TikTok, în primul rând, sunt niște statistici care spun că reclamele TikTok au ajuns la 41% din toți adulții cu vârsta de 18 ani și peste în România la începutul anului 2022, iar din punct de vedere genders, nu avem, e o balanță destul de echilibrată, avem 50,8% audiență de sex feminin și 49,2% de sex masculin, așa că acolo ne situăm destul de bine. Există o mulțime de oportunități de marketing. Cum bine știm, TikTok este o platformă bazată pe short form videos. Eu cumva îmi place să le împart în două. Avem very short form videos și short form videos. Very short form videos sunt videourile de 15 secunde care practic sunt cele care au lansat aplicația, după care s-a făcut update-ul și la mai multe minute. Videourile foarte scurte de 15 secunde sunt și cele care prind cel mai bine. Acum depinde, sunt foarte engaging, au foarte multă energie și sunt videourile care șochează, care te fac să te uiți la același video de 3 ori doar pentru că îți place ce se întâmplă acolo. Și mai există și videourile care sunt tot short form, pentru că așa sunt considerate, dar sunt până în 10 minute și, practic, TikTok-ul nu de foarte mult timp și-a prelungit timpul de la maxim 1 minut la 10 minute și, din punctul meu de vedere, a făcut treaba asta tocmai pentru a aduce în față și a promova mai mult contentul educațional, care la un moment dat lipsea de pe aplicație. În momentul de față, mi se pare că este într-o măsură foarte bună. Acum depinde foarte mult și ce conținut urmărești tu și cât timp petreci pentru a da ocazie să ți se dea genul ăsta de content. Specialiștii în marketing pot folosi TikTok-ul în 3 domenii principale. Avem odată domeniul din care fac și eu parte, cel de influencer marketing, pentru că influencerii au o înțelegere solidă a platformei și practic pot transforma mesajele brandului în videoclipuri distractive și creative și de asemenea deschide conținutul către un nou public și crește gradul de conștientizare a brandului. Mai există opțiunea de content original. Practic, brandul își deschide un cont de TikTok în care se dedică și postează clipuri în tendințe și în trendurile actuale și poate să existe și o combinație dintre ele două, chiar și eu am făcut parte la o treabă de genul ăsta. Există branduri care vor să aibă contentul lor original, au contul lor de TikTok, dar pentru a aduce o notă personală și pentru a aduce mai mult engagement pe contul lor, se folosesc de influenceri. Practic, influencerii creează pentru brand și brandul postează clipurile. Mi se pare o chestie foarte interesantă și mai ales pentru oamenii care sunt familiarizați cu clipurile influencerilor, căci poate dacă un om
un actor, să zic, va juca în acele clipuri, n-ar putea să fie chiar atât de engage, pentru că, uite, de exemplu, oamenii comentează și văd un clip la un anumit brand și dau tag creatorului de conținut care apare acolo. Nu că creatorul nu ar ști că el apare acolo, dar e un mod foarte drăguț de a comunica cu comunitatea. Și mai există reclamele pe TikTok, care sunt prezente nu de foarte mult timp, tocmai cum ziceam că acum 2 ani nu se putea vorbi despre asta, dar suntem foarte fericiți că s-a ajuns în punctul ăsta. Și există propria platformă de publicitate TikTok for Business și brandurile pot difuza reclame în flux sau pot crea hashtag-uri, pot crea efecte sau pot apărea, cum v-am zis, în momentul în care se deschide aplicația chiar la început, lucru care ajută din punctul meu de vedere pentru că te prinde acolo, îți captează atenția de la început. Ok. Un lucru foarte important de menționat din punctul meu de vedere și care ne ține acolo focusați este că, spre deosebire de alte platforme, chiar și conturile cu puțini urmăritori pot genera milioane de vizualizări pentru un clip, așa că nu trebuie să ne simțim triști sau supărați că nu avem nu știu câte milioane de urmăritori sau sute de mii de urmăritori, pentru că chiar cu un content destul de mic, un videoclip poate să ajungă viral, vizualizat, mai mult vizualizat. Ce poate un brand să facă în momentul în care hotărăște că vrea să-și înceapă activitatea pe TikTok? În primul rând, să aibă încredere în influencerul pe care l-a ales. Dacă l-a ales, să caute foarte bine ceea ce își dorește cel mai mult să comunice și să aleagă persoanele cele mai potrivite. De asemenea, poate să le lase pe influencer să își creeze el, să-și dea frâul liber imaginației și să aibă încredere că el știe mai bine decât brandul în sine ceea ce funcționează pe TikTok și cum anume poate să pună brandul într-o lumină bună, dar de asemenea poate să vină și cu propria inițiativă și propriile idei. Se poate face de asemenea și un brainstorming pe trendurile actuale și să vedem care anume sunt cele mai potrivite, care merită să fie urmate sau care sunt morale și care nu. Un alt lucru și care este neapărat să se folosească toate tool-urile aplicației. TikTok-ul, o să povestim puțin mai târziu care sunt în How to TikTok, dar există niște tool-uri care sunt neapărat de folosit. Nu se mai poate pierde timpul. Dacă ar fi să mă întrebați, trebuia să începem să facem content pe TikTok de ieri, așa că nu mai există mâine, nu mai există săptămâna viitoare, nu mai există luna viitoare, există doar acum, pentru că cu cât trage mai mult de timp, cu atât avem șansa să pierdem mai multă vizibilitate. Să nu se dezamăgească dacă de la început nu vede o îmbunătățire sau, nu știu, creșterea numărului de vânzări sau mai multă vizibilitate, să aibă încredere și să fie constant. Dacă ne-am hotărât că vrem să filmăm un content pe TikTok, aici poate să fie vorba despre influencer sau despre brand sau despre combinația dintre cele două, trebuie să vedem care sunt trendurile, fie că vorbim despre o acțiune, o muzică, o anumită melodie sau o anumită informație despre care se vorbește mai mult în o anumită perioadă. Trebuie să ne adaptăm trendului și să aducem un touch personal. E ok, noi urmăm trendul, dar tot trebuie să aducem ceva care să ne diferențieze din mulțime și care să ne scoată video-ul dintre cele 200 de videouri postate care sunt pe aceeași direcție. Deci trebuie să aducem ceva al nostru pentru a putea fi mai vizualizați și, evident, trebuie să ținem cont și de relevanță, pentru că nu toate trendurile se potrivesc pentru un om, pentru un brand și trebuie să le alegem pe cele relevante, care sunt cele mai relevante pentru mesajul brandului. Eu, fiind creator de conținut pe Instagram și pe TikTok, primesc foarte des briefuri și sunt foarte recunoscătoare pentru ele. Și vreau să vă spun așa cam ce ar trebui să conțină un brief. Cu siguranță știți lucrurile astea, dar din experiență personală niciodată nu... Pot apărea probleme de fiecare dată când mai trimitem câte un brief, învățăm din ele și mergem mai departe și să știm data viitoare ce anume trebuie să prezentăm și ce anume trebuie să introducem.
În primul rând, trebuie să existe prezentarea produsului sau serviciului care trebuie promovat, evident. Trebuie să existe detalii despre content, cum ar trebui să fie, unde ar trebui să fie filmat, care sunt culorile pe care ar trebui să le abordăm în ținute, în machiaj, în decor. Pentru că lucrurile astea sunt foarte importante. Mie, sincer, mi s-a întâmplat odată să nu-mi dau seama și să fiu îmbrăcată într-o culoare inadecvată, tocmai pentru că nu mai știu exact dacă eu n-am fost atentă și nu era menționat sau era menționat sau nu era menționat. Și a trebuit să refac practic tot și îmbrăcat într-un alt tricou. Lucru care a fost perfect normal și am învățat din asta și am fost mai atentă pe viitor. Trebuie să existe timing-ul și bugetul, evident. De obicei, timingurile sunt destul de scurte, dar sunt sigură că mulți creatori de conținut mă înțeleg când zic asta, dacă sunt creator de conținut în sală, dar nu este problemă pentru că suntem oameni foarte creativi și suntem mai mult decât un timing. Și un lucru care de obicei există, dar nu de fiecare dată, și eu aleg să fac treaba asta, să dau un script. Dacă mi se cere, îl dau. Dacă nu mi se cere, îl dau eu. Spun exact, detaliat, un paragraf cu foarte multe propoziții, cu foarte multe detalii despre cum văd eu clipul, cu ce îl văd filmat, cum îl văd filmat, care sunt luminile, cum o să mă îmbrac, cum o să mă machez, cum o să-mi fac părul, care e locația, cum e locația, acum vine, la secunda asta vine asta, la secunda asta vine asta. Foarte, foarte detaliat, tocmai pentru a elimina filmarea materialelor de 2 sau de mai multe ori, pentru că știm cu toții că nu este foarte, foarte plăcut. Și în încheiere avem versiunea How to TikTok. Deși pe TikTok sunt foarte multe tipuri de conținut, majoritatea conținutului de pe TikTok care se consumă este cel filmat cu telefonul. Nu zic că asta este rețeta succesului, pentru că urmăresc și persoane care își filmează conținutul de pe TikTok cu aparatul și chiar sunt foarte, foarte apreciate. Însă ce a funcționat pentru mine până acum a fost contentul filmat cu telefonul pe TikTok. Altă poveste e Instagram-ul. Tocmai de asta, în momentul în care eu gândesc contentul pentru TikTok și pentru Instagram, mintea mea se împarte în 2 căsuțe. Aici gândesc Instagram, aici gândesc TikTok. De multe ori vin campanii care au ca cerință postarea unui reel cu share în TikTok, iar eu în momentul ăla zic nu. Nu există share pentru că nu vreau să fie așa. Poate să rămână același buget, dar eu o să filmez o versiune diferită a TikTok-ului, pentru că ceea ce funcționează pe Instagram este foarte posibil să nu funcționeze pe TikTok și invers. Așa că îmi setez mintea pe mod TikTok și mai filmez încă o dată cum cred că ar funcționa în funcție de trenduri și în funcție de tendințele de la momentul respectiv. Evident, avem nevoie de o lumină bună, fie că e ea naturală sau artificială. Videourile foarte întunecate sau în care nu se înțeleg, sunt prea multe umbre, forme, nu sunt cele care funcționează cel mai bine. Așa că totul trebuie să fie destul de clean și destul de ușor de înțeles ceea ce se întâmplă, luminat și frumos. Un alt pas foarte important este alegerea melodiei potrivite sau a informației relevante. Sunt content creatori care s-au lansat, erau oameni simpli și s-au lansat prin muzică pe TikTok și practic oamenii de pe TikTok i-au crescut și i-au făcut adevărat artiști pentru că au folosit sunetul lor, lucru care este foarte, foarte înduioșător, ca să zic așa. Sau alegerea informației relevante care să merite comunicate mai departe. Și există acum și mai există feature-urile de pe TikTok care sunt câteva care sunt acolo de mult și mai sunt care tot apar și de asta este foarte important ca în momentul în care un feature apare să ne folosim de el și
să creăm cu el, pentru că astfel TikTok o să ne pușuiască mai departe. Există duetul, există stitch-ul, există voice-over-ul, există întrebări și răspunsuri, există efecte și multe altele. Astea sunt cele mai importante. Nu pot să zic că eu sunt un creator de conținut care folosește foarte mult duetul sau care folosește foarte mult stitch-ul, dar există creatori de conținut care pe asta s-au lansat, pe asta și-au creat contentul pe partea de duet sau pe partea de stitch, unul dintre ei fiind chiar Kobe Lane, care făcea duete la anumite videoclipuri și așa s-a făcut el cunoscut. Și un lucru foarte, foarte important, mi se pare să comunici cu persoanele care te urmăresc prin răspunsul la comentarii. Ok, tu ai filmat și ai postat un clip și te aștepți să aibă rezultate. Dar un lucru pe care poți să-l faci tu ca să pușuiești toată treaba asta este să răspunzi la comentarii dacă oamenii îți le oferă. Un lucru pe care l-am observat în ultimul timp, dacă iei videourile mai din trecut și te-a pus să comentezi la ele, o să revină pe For You, așa că puteți să încercați să faceți treaba asta, să vedeți dacă la voi funcționează. Am luat niște videouri de la începutul verii, mă rog, și am adăugat un comentariu sau am răspuns la un comentariu primit de la oameni și videourile acelea au fost pușuite pe For You acum, în prezent. Lucru care este foarte interesant și bine de știut. Și cam atât, asta a fost prezentarea mea. Vă mulțumesc pentru atenție.